Auzit am că pe vremuri Dumnezeu ar fi dorit ca să afle printr-un înger dacă omul fericit. Merse îngerul pe cale, lumea întreagă înconjurând, când la deal și când la vale, pe creștin tot întrebând. Unul zise, cum pot oare fericit să mă numesc? Să-mi fie cu iertare, tu nu vezi că eu trudesc? Altul zise cu durere, eu aș fi, dar ce să fac, fiindcă banii-s la putere, iar eu sunt un om sărac. Unul zise cu mândrie, eu am bani, ce pot să zic? Am destulă avuție. Nu duc lipsă de nimic, însă fericit aș spune că nu pot să mă numesc, fiindcă n-am copii pe lume și încep să îmbătrânesc. Altul strigă cu o cară, o, ce fericit aș fi dacă n-aș avea povară, o mulțime de copii. Nu am ce le da la masă, tare mult mă chinuiesc. Cum pot oare cu așa casă fericit să mă numesc? Când pe altul îl întreabă, tu ești fericit orba? Dând din cap, el spune în grabă, nu prea, măria ta, dar de ce? Ce îți lipsește? Zise îngerul suav. Aș trăi împărătește, dar sunt trist că sunt bolnav. Am umblat prin lumea întreagă, pe la doctor, dar n-am leac. Sunt slăbit și fără vlagă și nu știu ce să mai fac. Și cuprins de întristare, îngerul plecă mâhnit, că în această lume mare niciun om nu-i fericit. Merse îngerul ce merse până când a întâlnit un om ce sudoare șterse de pe chipul său trudit. Omule, te văd muncind și ești mult prea obosit. Toată ziua robotind, spune-mi, tu ești fericit? Omul se îndreptă de spate și, privindu-l pe străin, îi spuse cu bunătate, fericit sunt pe deplin. Îngerul sări deodată, iscodindu-l în adins. Casa ta-i dărăpânată, focul în vatră ți s-a stins, ai copii prea mulți se pare și cu greu îi crești pe toți. Nu ai bani pentru mâncare și ești fericit socoți. Eu nu te cunosc, străine, și nu știu de unde vii, dar de vrei rămâi la mine până mâine în zor de zi. Iată cum se face seară, nu-i bine să mergi pe drum, că sunt oameni răi pe afară și flămând vei fi oricum. Nu am bani, nu am avere, nu am casă, un palat, am în schimb o mângâiere, că am sufletul curat. Casa mea dărâpânată cu căldură te-o primi, chiar de focul stins în vatră, o mânca ce-om găsi. Și cu toții stând la masă, Domnului am mulțumit că spre noi mereu revarsă un noi an de bucurii. Să fii fericit în lume, dacă vrei, nu e așa greu, că averea mea vezi bine, e doar bunul Dumnezeu. El mereu îmi dă putere, El mă iartă când greșesc, El mi-alină orice durere, El mă ajută să trăiesc. Cine are așa avere are tot ce și-a dorit, are în suflet mângâiere și în viață fericit. Am copii pe lângă casă, am pământ să-l pot munci, am nevastă credincioasă, fericit de ce n-aș fi? Îngerul să-i spună taina ar fi vrut, dar ce folos? Se vedea că poartă haina dăruită de Hristos. Bucuros el se întoarse și zbură pe cer grăbit, fiindcă în sfârșit aflase un om care-i fericit. Cine are înțelepciune se priceapă, n-ar fi greu. Fericirea nu e în lume, ci e doar în Dumnezeu. Dacă am fi din întâmplare întrebați și noi cândva, conștiința noastră oare ce ar răspunde, nu sau da?